Pacea înseamnă a trăi fără violență. Pacea este tratamentul egal pentru toți. Pacea nu este absența conflictului. Pacea este o comunitate care se adresează conflictelor într-un mod sănătos. Pacea înseamnă să ne susținem unul pe altul. Pacea este existența relațiilor sănătoase. Pacea înseamnă să ne apreciem pentru diferențele noastre. Pacea este armonie realizată prin lipsa de violență. Pacea este o comunitate unită. Ce faci pentru a avea pacea? Eu voi accepta pe alții. Eu voi ajuta pe alții. Eu voi asculta pe alții. Eu voi încuraja pe alții. Eu voi ierta pe alții. Eu voi cere scuze dacă am greșit. Eu voi împărți ce am cu alții. Eu voi accepta diferențele noastre. Eu voi avea încredere în mine. Eu voi pune întrebări. Eu voi avea grijă de pământ. Eu voi fi curioasă să aflu despre lume. Eu voi spune adevărul, chiar dacă este dificil. Eu voi exprima emoțiile într-un mod frumos, sănătos. Când am conflict cu alții, eu voi discuta, nu voi striga, nu voi lovi. Eu voi fi curajoasă când este dificil să fac ceva adevărat corect. Acțiunile mici pot avea un impact mare. Acțiunile mici pot avea un impact mare. Acțiunile mici pot avea un impact mare. Pacea începe cu eu. Pacea începe cu eu. Pacea începe cu eu. Pacea începe cu noi. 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 Pacea începe cu noi.